Niciun caz. Haideți, vă rog frumos, că vreau să fac un filmuleț cu dumneavoastră despre invenția dumneavoastră destul de interesantă. Așa este regula magazinului. Să ce? Fără filmuri și fără poze. Nu ne dă voie să facem... Nu. Nu? Nu, doar dacă e plătit cu euro. Ce? Filmul? Da, să poza. Păi îl plătim. Bine. Da? Da, cu euro și cu miliarde. Da? Da. Am înțeles. Poți să plătesc cu cardul, nu? Nu. Doar cu euro, da? Cu euro și cu miliarde. A, și cu miliarde. Da. Am înțeles. Și? Păi, eu o să plătesc la final, la nota de plată, o să-mi puneți și filmarea, da? Și vă plătesc separat cu euro. E în regulă? Da. Bun, haideți să mai spuneți încă o dată, vă rog frumos, dacă tot plătesc filmarea, cum faceți ciorba asta fabuloasă de fructe, domne? Da. Ce fructe puneți în ea? Dacă știți, eu vă fac o ciorbă de fructe. Din ce fructe e? Portocale, banane, kiwi, Păi de... lămâie și Ce mai puneți, doamnă? petale de trandafir roz. A, da? Și spuneați că aveți Cu un miere. fruct pe care nu-l puneți. Care? Nu știu, ziceați că aveți un fruct care nu-l puneți, că așa e rețeta. Cocosul? Da. Dar de ce nu puneți cocosul? Pentru că nu o să iasă bine gustul. Da? Da. Are cocosul așa o chestie care îl strică? Da, nu se poate mesteca bine. A, da? Da. Păi îl faceți, nu știu, mai mărunt, mai, nu știu. Îl faceți un fel de piure, habar n-am. Nu? Nu. Nu merge. Dacă vreți, vă punem frișcă. Zici că peste ciorba de fructe, nu? Da. A, merge? Da, Am merge. înțeles. Dar ce vrea? Ziceați că aveți iarăși un fruct pe care îl puneți opțional, așa. Ce? Un fruct, ziceați că nu știu ce puneți. Poate să-l puneți, puteți să nu-l puneți. Nu mai știu care din ele. Nicio. Portocala. Portocala? Da. Și de ce aveți așa? Și pepene se poate pune Da? și pepenele. Am înțeles. Este bună, doamnă? Da. Și se servește cu pâine sau ne Fără dați și pâine. crutoane la ea? Fără pâine. Fără pâine? Fără. Se mănâncă așa, cu mămăligă și usturoi, nu? Nu. Dar? Fără. Așa cum am zis. Așa, ciorba goală? Nu. Păi, nu. Fructele în ea și la ciorbă nu mâncăm și pâine? Nu. Nu? Bem cu paiul, nu? Nu. Nu. Și acele fructe o să facă suc. Dar pepenele fără coajă și fără Fără? sâmburi. Îi curățați dumneavoastră sau îi luăm noi după aia, le luăm din ciorbă? Îl curățăm noi. Deci nu găsim în ciorbă sâmburii și coaja de pepene, nu? Da. Am înțeles. E curată ciorba, nu? Da. Nu stăm să găsim sâmburi de lămâie, de portocale, Da. codițe de căpșuni, frunze de lămâie, de-astea, nu? Da. O faceți curat, o streculați înainte, nu? Sau Da. cum? O să curăm. A, și practic Adică face suc. Fac suc. face suc, nu? Da, fac suc. Da? Și vă aduc suc de ce crezi? De ciorbă. Nu. Ce suc de ciorbă de fructe, nu? Nu suc de fructe. A, da? Da. Păi și atunci ciorba unde mai e? Ciorbă. Din alte fructe facem sucul. Domnul, nu vorbeam, discuția aia plătită pe care o plătesc cu euro era despre ciorba de fructe, doamnă. Ce ați făcut? Bine, mă duc să vă aduc mâncarea. Am înțeles. Și sucul ăla care spunea, ăla de mere, unde îl faceți? Nu sucul de fructe. Și vreau un suc natural care să nu Să nu ce? fie din prafuri. Păi nici ăsta de fructe nu e din prafuri. Da? Da. A, vreau să-l dau cu paharul, așa, nu cu castonelul de... Bine. Da? Da. Ăla de mere, unde îl faceți? Fabrică. La fabrică, am înțeles. Bine, doamnă, vă mulțumesc.